Hai că te înregistrez. Nu te sperii copilul, băi. Stai să dau asta. Da, mai ridică, să mai ești. Eu uite-l bă. Eu uite-l ochelele. De uite-o pe mine ce corp am mers. Eu uite. Hai că te las aici, băi, și mă duc la noi, mă deci cu mani. Ia zi. Gata. Ia zi. Ce faci? Ce fac ăla? Băi, cum îi cheamă? Simpson. Câte mâșchițeilă? Ei! Stop it! Dă-te capul într-o parte așa, ușor. Dar nu cu totul, doar capul. Să faci tu cum era Tina. Deci tu, mișcă-te ăștia. Uite. Hai să-ți fac poză, ți le trebuie... A, dar cum? Și nu-ți mai face ăla? Hai că trebuie să...